Deci, pur și simplu mergem și căutăm o cutie de suc. Nu-și gunoieri. Bă, nu mai vin cumpăr și o stil, tu ce vreau. Nu cred. Vezi, dacă găsim mai departe, vreau să o beau. Da, uite, uite, Ups, uite-l. da, cred. Ia. Ce vrei să mă filmezi, bă? Băi, goal, ce dracu faci cu aceea? Ia, Da. sau. Mai are puțin. Da, e păternat, să vezi. Da, ești mergem. Dă-mă sucal. Ia. Încerce la unul dacă o să meargă. Verde. Ce dracu are, mă, asta? Bă, era goală. Era goală. Bă, hai să mergi. Ca dracu de mea. Bă, stai, poți să mai cum să faci. Da, cred că o să încerc. Ia uite. Mai are puțin aici. Da, nu asta e important. Încerc să fac. Să vezi? Da. Ce tare. Care? Băi, ca nouă. Ia, vede la asta. Nu o deschide spre mine. Ai rupt ea. Chiar rar. Mai profeție închită. Tare. Bă, vezi un pic gradă.